De ce preferă bicicliștii să circule pe trotuar? Pentru că uneori carosabilul arată așa: o mașină care întoarce peste linia continuă, fără să se uite, și apoi pleacă de pe loc tăindu-ți calea ca și cum n-ai exista. Există șoferi care cred că dacă au activat semnalizarea, și-au activat prioritatea de a schimba banda. Dar codul rutier nu funcționează așa. Pentru că pe stradă, viața ți se poate schimba într-o fracțiune de secundă. Și nu toți avem nervi de oțel sau instincte de pilot de curse. Trotuarul nu e soluția ideală, dar uneori e singura care pare puțin mai sigură. Chiar dacă acolo ne pândește altceva, amenda. Domnilor polițiști, domnilor politicieni, nu alegem trotuarul din sfidare. Îl alegem pentru că vrem să ajungem acasă în siguranță. Ne puteți spune, vă rugăm, de ce nu avem piste de biciclete?